Dragilor, miroase a vacanță și miroase a tot felul de bunătăți, că dacă ne-a tot plimbat doamna Tatoiu în acest periplu culinar, deja mă duce cu gândul la vacanțe, la sărbători, la vacanța de Paște, la vacanța de vară. Și acesta este motivul pentru care am invitat aici un specialist în turism. Este vorba despre Iulia Diaconu. Bine ai venit, draga mea! Bine v-am găsit! Și vreau să vă spun că a venit de la Pitești special pentru noi, pentru că am foarte multe nelămuriri. În ultima perioadă, toată lumea își face tot felul de rezervări prin booking sau cum se numește și tot felul de site-uri. Dar până la urmă ne întoarcem sau se întorc cu nemulțumiri. Motiv pentru care vreau să știu dacă plec într-o vacanță, dacă noi plecăm într-o vacanță, ce ar fi bine să facem și să nu facem. Sunt niște lucruri foarte importante, apropo de pașaport, când se expire, când să nu expire, dacă facem asigurare, dacă nu facem asigurare, dacă ne vaccinăm, nu ne vaccinăm. Atâtea lucruri pe care dacă îți iei un bilet online, nu ți le spune nimeni. Dacă îți comanzi online hotelul și îți rezervi și așa mai departe, ai plătit, pac, ai băgat cardul, nu ți le spune nimeni. Tocmai din acest motiv, ne întoarcem puțin așa în timp și ne dăm seama că un om care să fie specialist în turism n-ar fi rău să avem. Asta pentru că o să vedeți acum și o să începem cu vedetele noastre care au luat tot felul de țepe mergând în vacanțe. Și uite, o să încep aici lista, de exemplu, cu Andreea Bănică și o să te rog să te concentrezi și să-mi spui ce a fost bine și ce n-a fost bine în ceea ce a făcut Andreea Bănică și vedem acum în imagini. Andreea Bănică, care evită Egiptul pentru că spune că nu e curățenie, că în aeroport se călcau oamenii în picioare, că au controlat-o într-un stil barbar, probabil la aeroport. E adevărat, nu e adevărat și ce ar trebui să facem ca totuși să avem o idee, deci mai este Egiptul de vizitat sau nu? Da, întotdeauna o să fie de vizitat, fiind o țară cu câteva probleme, să spun așa. În primul rând, trebuie să se informeze pe site-ul MAIE dacă este ok sau nu să călătorească la destinație. Aha. Cel mai important, primul lucru, pot sau nu să călătoresc acolo. Pasul 2, să aleagă din start un resort dintr-un lanț, de exemplu Four Seasons-ul din Sharm El Sheikh ar fi o variantă foarte bună pentru un client mai pretențios, unde cu siguranță nu o să aibă niciun fel de plângere. Asta pentru cine își permite top de top de top. Da, mai dar sunt nu, Rixos... nu le dăm nume oricum, că nu avem voie. Dar ca idee, să ne uităm foarte bine la ce? Să ne uităm la preț și în funcție de preț? Dintr-un lanț cunoscut. Că ei respectă standardele cam peste tot și Europa, America, pe unde au. Doi, orice excursie în Egipt trebuie făcută cu un reprezentant local. Nu recomandăm turiștilor să iasă singuri din resort, să meargă, să închirieze mașini exclus, neapărat să fie un reprezentant local. Controlul e bine că este foarte dur, să zic așa, tocmai ca să evite alte probleme. Și eu am pățit, chiar în Israel am stat o oră ca să pot să ies un fel de interviu, de ce mă duc, de ce plec, unde am mai fost în vacanțe, adică sunt acum de recent? Siguranță, acum câțiva ani, dar aha, în continuare sunt aceleași reguli și ei fac asta tocmai să evite problemele. Mai spunea la fel că la Londra a luat cazare care trebuia să fie un hotel foarte frumos, cu cameră mare, dar nu a fost așa. Și e adevărat, se întâmplă, îți faci, îți comanzi, îți rezervi camera, nu știu, apartamentul și te trezești acolo că e cu totul altceva. În poze arată, wow, ce cameră spațioase, dacă te uiți mai bine televizorul, e puțin așa foarte lung, știi, și îți dai seama că a fost folosită o lupă. Dar asta dacă începi să ai experiență, dar în primă fază, camerele par absolut extra mari. Hotelurile afișează cele mai frumoase poze din camerele pe care le au. Adică noi, dacă vrem să luăm o cameră mai spațioasă, trebuie să ne uităm din start la dimensiunea camerei. Chiar de curând am avut un client, mi-a zis vreau să merg la Budapesta într-un hotel care are camera 50 de metri pătrați. Și am căutat. Camerele standard nu au cum să aibă atât de mult, au 16-20
20 maxim, dar oamenii pot să aleagă o cameră superioară de lux executiv, unde cu siguranță găsim și un spațiu mult mai mare sau un apartament. Am avut chiar o situație cu un cuplu care au vrut să stea într-o vilă cu două dormitoare, să doarmă separat, fiecare în dormitorul lui. Adică se poate și așa. În vacanță și dorm separat. Da, cu 100 de metri pătrați, dar dacă oamenii vor asta, neapărat să rezerve dinainte, exact. Și n-au cum să aibă surprize. Adică dacă rezervă o cameră executiv, nu au cum să le dea camere standard. Deci mare atenție să întrebăm la ce câți metri pătrați are camera. Exact. Mi se pare o întrebare toate, cheie. Da, există informația asta pe toate site-urile hotelurilor. Bun, și ne apucăm apoi cu ruleta să vedem cât inclusiv are camera noastră. Inclusiv cu vedere noastră. La mare, dacă vor neapărat vedere la mare, să fie vedere la mare, să nu ia seaside view care e parțială, se vede marea într-un colț și asta contează foarte mult. Că îi zic, da, se vede marea, dar de fapt se vede o părticică. Da. Adică se vede așa cu un ochi după exact. Copac sau, da. Nu? Chiar văzusem de curând o doamnă care se plângea că nu vede piscina din camera de hotel, vede piscina vecinului din camera de lângă, dar probabil că nu a citit până la capăt. Și a vrea să-l vadă soțul la piscină și da, să îl exact. Urmărească, știi? Da. Adică, dragule, mergi și tu să faci o baie, dar ea vrea să fie geană. Dar asta face agentul sau specialistul în turism, caută informațiile pentru client. Că dacă omul își face singur rezervare, el acolo bifează. Am citit termeni și condiții și poate în termeni și condiții scria. E posibil ca asta să nu fie așa, dar nu stă nimeni să citească în epoca vitezei. Exact. Și noi citim pentru clienți sau ne informăm dacă are o problemă, ne sună, bună ziua, din cauza dumneavoastră, nu am cameră cu 30 de metri și am cu 12. Deci măcar ai pe cine să tragi exact. La răspundere când îți cumperi printr-un agent. Da. Bun. Adela Popescu și Radu Vâlcan nu au verificat pașapoartele fiului, astfel încât nu au putut să plece în Dubai pentru că expirau la mai puțin de 3 luni. Agenții nu sunt obligați să... cum să zic, oamenii sunt obligați să verifice documentele singuri, adică prin contract noi nu suntem răspunzători. Și de unde ei să nu știi pot ieși. Trebuie să aibă valabilitate pașaportul. Sunt pe poliția de frontieră toate informațiile, valabilitatea pașaportului, dacă pleci cu un singur părinte, trebuie procură de la celălalt ca să-ți dea voie, dacă pleacă copilul cu bunicii, îți trebuie Eu și cazierul bunicului. Care a ajuns în aeroport și soțul care umbla pe la notari să facă hârtiile, domnul Brancu acolo de față. Și dacă pleacă da. Copilul Doamne. Cu bunicii, trebuie și da, cazier deci mai nou. Da, eram cu mama și cu Tudor, plecam în vacanță, Cristi de strajă televiziunii, evident, și ce să vezi, pac, n-aveam hârtie. Nu mi-a spus nimeni, n-am știut. Vezi? Ce Eu înseamnă le să nu te informezi. Și nu le rezerv. Dacă văd că pleacă în Dubai și pașaportul expiră, pleacă în Dubai în aprilie și pașaportul expiră în iunie, nu le fac rezervare. Adică le zic, mergeți să faceți pașaportul, trebuie să aibă 6 luni de la data când ei vin înapoi în țară, să aibă valabilitate. Sau în majoritatea țărilor nu este regulă. Și mai bine nu le fac rezervare, aștept să vină cu pașapoartele noi sau sună. Am avut un caz cu un domn din Nepal, trebuia să meargă să-și facă pașaportul care era expirat deja, dar am obținut o derogare de la ambasada Nepalului care era la Berlin și au zis dacă merge acasă să-și facă pașaportul, lăsăm. Probabil se anunță între ei și așa a fost ok. Dar tot timpul trebuie sunat, verificat, să nu fie probleme. Da, așa este. Bun, Amalia Enache, Barcelona, deci despre Barcelona este vorba acum. Gălăgia și îmbulzeala, străzile înguste sunt transformate noaptea în pișoare de către turiștii petrecăreți. Mirosul devine insuportabil, spune Amalia. Și nu numai Barcelona, cam toate orașele mari din Europa. Am fost în Marsilia de Revelion, identic, dar m-am informat în prealabil, știam la ce să mă aștept. Adică asta nu poate fi evitat. Nu cred că există niciun oraș, nu știu, să mergi în Maldive, poate pe o insulă să nu ai parte de o asemenea experiență, dar în rest, indiferent de oraș, tot găsești oameni ai străzii. Trebuie să nu-ți fie frică și să te bucuri de ce poate să-ți ofere orașul, adică să vezi partea pozitivă, nu partea negativă a destinației. Te ții de nas la și fel, treci mai departe, nu? Cam așa. Dacă la Roma e mult mai rău.
Adică chiar trebuie să te ții de nas ca să poți să mergi, cel puțin în zona gării centrale. La Barcelona se mai practică furtul. Adică da? se fac grupuri organizate ca să te fure, unul te întreabă ce fac, celălalt ți-a furat geanta, dar trebuie nu de mare. Ba da. Nu cred așa. Ba da. Chiar nu da. Cred așa. Mie ceva. Mi-au furat actele de, adică voucher, bilete de avion ce mai aveam într-un plic, într-un ghiozdan, mi le-a furat un român. În Rimini eram. N-o să o uit niciodată. M-a atenționat șoferul, zice, ai grijă la geantă să... că-ți... deja mi le-a luat. Și zic, da. Nu e problemă că erau doar actele de pentru hotel, avion, adică le aveam pe telefon. Și unde trebuie să ținem, uite, o întrebare directă, unde trebuie să ții banii cash? Unde trebuie să ții pașaportul, buletinul, actele? În buzunar, recomandat să ai o geacă, orice cu buzunar și să le ții direct acolo, închis intern. Cu fermoar, dacă se poate intern și mai bine. Dacă e o geantă să fie ținută pe față, pentru doamne, recomand. Dar... Uite și râdem de doamnele care vând în piață că își bagă banii la sutien. Uite ce treabă bună! Da. Uite cât de original, vezi, atât de practic și atât de... Și cel mai practic, telefonul cu cardul pe telefon, peste tot în ultima vreme unde am fost, se putea plăti cu cardul. Am intrat chiar într-o catedrală. Deci nu cash. Nu, chiar recomand cardul dacă se poate. Nu mai stăm, hai să schimbăm euro. Am fost chiar și în Dubai. N-am avut nevoie de niciun leu, șechel sau ce au ei acolo, dirham cash. Doar card. Iar în Europa, ca asta urma să spun, într-o catedrală, chiar și o lumânare, dacă voiai să aprinzi, te dai cu cardul și luai lumânarea, adică nu era nevoie nici măcar de un euro sau... Lumânare cu cardul, da? Da. Deci orice se putea plăti cu cardul, probabil de asta. Exact. Dacă puneai acatist, te dai cu cardul. Erau prețurile afișate, un euro, doi euro, fiecare cât voia. Foarte interesant. Bun, hai să vedem ce a pățit Dani Oțil și Gabriela Prisecariu. Destinație exotică, ajuns fără bagaj. Noi mai aveam și niște poze cu vedetele ca să le și identificăm, să le vedem. Dar oricum spuneam Dani Oțil și cu Gabriela. Problema cu bagajele e de mult și probabil că o să mai existe. Ce putem noi să le recomandăm oamenilor să-și facă asigurare? Există foarte mulți asiguratori pe piață, se face odată cu semnarea contractului când achită vacanța și există și varianta aceasta să primească o sumă de bani dacă li se pierde bagajul. Și asigurarea, practic, ce mi-asigură? Ce asigură turistului? Dacă faceți simplă, este valabilă doar la momentul călătoriei, de când plecați în vacanță până vă întoarceți și vă asigură orice problemă medicală, mai puțin probleme cu dantura dacă sunt foarte grave, că astea practic puteau fi depistate din timp și nu vă duceți la destinație. Deci urgențe. Da. Da? Urgențe. Doar urgențe, da. Bagaje, accidente cu mașina, poate e o mașină închiriată, orice tip de problemă medicală. La fel, întreruperea călătoriei. Dacă cineva drag, nu știu, moare sau are o problemă și trebuie să vii acasă de urgență, primești o sumă de bani ca să poți să te întorci din vacanță, chiar dacă abia ai plecat. Și mai există o asigurare care se face la fel când se face vacanța, îl asigură pe turist în caz că nu mai poate să plece. Din diverse probleme, divorț, concediere, i-a murit o rudă, Doamne ferește, el a pățit ceva grav și îl asigură varianta asta Storno în cazul în care nu mai poate să ajungă la destinație, să nu piardă banii dați pe vacanță. Andreea Raicu a pățit la fel, a ajuns fără bagaj în Creta și după 5 zile l-a recuperat. Și l-a recuperat întreg. Și, nu știu, să sunăm, să o întrebăm. Fără, cred că ideea știu este că cazul. A stat 5 zile, probabil, la soare și n-a avut foarte mare nevoie de ținute. Dar știi cum e, mai ești seara, te mai schimbi, te mai... Da, ocazie asta... să-ți cumperi hăinuțe, nu zic nu. Dar, ca idee, lăsând gluma deoparte, nu e deloc plăcut să-ți pierzi bagajele. Cine răspunde pentru acest lucru? Compania aeriană. Trebuie și ce făcută e de făcut? O plângere ce la compania aeriană, dar nu rezolvă pe loc. Adică tot trebuie să aștepte până primesc plângerea, până răspund, vacanța tot fără bagaj o să se desfășoare. Și sunt șanse? Adică de obicei se recuperează? Sau... De cele mai multe ori, da. Da. Se mai pierd prin escale. Aici, fiind un zbor direct, chiar nu-mi dau seama de ce s-a pierdut. Poate nu a avut tag sau s-a întâmplat ceva în aeroport.
Dar compania aeriană, că poate pe noi ne sună un turist, bună ziua, mi-am pierdut bagajul, dar eu nu am de unde să știu ce s-a întâmplat în aeroport, doar compania aeriană. Dar ce se întâmplă dacă îți fură cineva din bagaj? Uite, eu mi-aduc aminte că mă întorceam de la Iași, de acasă, și, bineînțeles, aveam și eu niște ouă roșii acolo, pentru că urma Paștele. Și mi le ambalase mama frumos în cofraj de ouă și învelit apoi cu folie, deci era tot ok. Recunosc că părea tentant, așa, știi, că nu știai ce e înăuntru. Și drumul Iași-București, ce să vezi, în valiză numai era o poșetă și ouăle. Cine răspunde pentru... Râzi, Adriane, nu? Dacă te trezeai tu fără ouă acum și trebuia... Mă refer la ouă de gătit. Și trebuia să gătești, e o problemă, nu? Corect. Na. În cazul ăsta, chiar nu știu cine răspunde. Nici nu ați putea să mergeți la poliție, știți? Bună ziua, mi-au furat ouăle. Păi asta e. Adică e o situație foarte... Pare așa amuzant, dar normal... Da, pare amuzant, dar ce-or fi făcut cu ouăle? Asta e întrebarea. Mi-au furat actele din camera de hotel. Iată. Și am fost la poliție, că așa trebuia să respect, că nu puteam să mai vin în țară. Eram la Milano și singura variantă, femeia de serviciu, că altfel nu avea cine să intre în camera mea de hotel și n-am rezolvat absolut nimic. Cu polițiști italieni, nu prea vorbeau engleză, eu nu vorbeam italiană, a rămas să-mi fac eu alte acte prin ambasada României la Milano. Atât. Iulia Diaconu este un pasionat de turism și de călătorii. După cum se vede, vorbește cu mare bucurie despre vacanțe, dar astăzi invitată ca și specialist. Și o găsiți Iulia din Pitești, așa o puteți... Deci dacă vă gândiți la, nu știu, cineva din... Cine mai era din Pitești? Un cântăresc din ăsta? Răzvan de la Pitești, Iulia de la Pitești. Fiecare... Ne facem și trupă. Exact, Adrian Mutu. Smiley. Na, ai văzut? Deci uite ce frumos. Deci mergem în vacanță, ne gândim la vacanțe, dar le facem cu cap. Ne informăm foarte bine, știm ce să alegem, citim foarte bine legislația, intrăm pe Maya, intrăm pe site-urile țărilor respective, urmărim dacă avem pașaportul, dacă ne expiră, dacă nu, dacă trebuie viză și plecăm apoi în vacanță. Mulțumesc. Și nu comparăm frumos o destinație cu alta, că fiecare are altceva de oferit. Dacă am fost la Barcelona și a fost murdar așa, nu mă gândesc că poate la fel și la Paris. Cu siguranță o să avem surprize plăcute. Ne consultăm cu specialiștii, da. Și înainte de a face rezervările pe Booking, poate totuși e bine să consultăm un specialist. Mulțumesc, da, frumos! Mulțumesc și eu! Cu drag, să vedem acum ce urmează! 3, 2...